Bun găsit, dragii mei! Astăzi vom pregăti o prăjitură delicioasă, fină și foarte aromată, cu un blat de cacao, mus de zmeură, mus de ciocolată albă și un jeleu roșu. Haideți să vedem de ce ingrediente avem nevoie pentru această rețetă. Pentru blat avem nevoie de următoarele ingrediente: 5 ouă de mărime medie, 150 de grame de făină cu 10% proteină, 200 de grame de zahăr tos, 40 de ml de ulei vegetal, 40 de grame de praf de cacao, puțină sare, o linguriță de suc de lămâie și o linguriță de extract de vanilie sau 2 pliculețe de zahăr vanilat. Pentru musul de zmeură avem nevoie de următoarele ingrediente: 300 de grame de zmeură, eu am folosit congelată, dar puteți să folosiți și proaspătă, 300 de ml de frișcă lichidă rece, 150 de grame de zahăr tos, 10 grame de gelatină, 5 linguri de apă rece și 250 de grame de zmeură proaspătă. Pentru musul de ciocolată avem nevoie de următoarele ingrediente: 150 de grame de ciocolată albă mărunțită, 200 de ml de frișcă fierbinte, 300 de ml de frișcă lichidă rece, 8 grame de gelatină și 4 linguri de apă rece. Pentru jeleul roșu de deasupra avem nevoie de 12 grame de pudră de jeleu roșu, 375 de ml de apă rece și 3 linguri de zahăr tos. Pentru început vom separa albușurile de gălbenușuri. Punem albușurile într-un bol încăpător împreună cu sarea și o lingură de lămâie și le batem la viteză medie cu un mixer. După ce s-a format o spumă albă, adăugăm zahărul în 3-4 tranșe și continuăm să mixăm până când vom obține o bezea fermă și lucioasă. Adăugăm gălbenușurile și extractul de vanilie și continuăm să mixăm pentru aproximativ un minut. Amestecăm făina cu praful de cacao și le cernem peste compoziția din bol. Ca să nu se formeze cocoloașe, le vom adăuga în 2-3 tranșe. De data aceasta vom amesteca cu o spatulă, cu mișcări lente de sus în jos, ca să nu pierdem aerul acumulat în bezea. Adăugăm uleiul și continuăm să amestecăm până îl vom încorpora. După omogenizare, turnăm compoziția într-o tavă tapetată cu hârtie de copt și o nivelăm cu o spatulă. Eu am folosit o tavă detașabilă cu dimensiunea de 35 x 23 cm. Trecem cu bețișorul prin compoziție și batem tava de câteva ori de masă pentru a elimina bulele de aer. Dăm tava la cuptorul preîncălzit la 180 de grade pe treapta sus și jos pentru aproximativ 15 minute sau până când trece testul scobitorii. Când este gata, scoatem blatul de la cuptor și îl lăsăm pentru 10 minute în tavă.
Îndepărtăm hârtia de copt și lăsăm să se răcească complet pe un grătar. Îndreptăm suprafața blatului cu un cuțit și îl introducem în tava în care l-am copt mai devreme. Punem blatul într-o tavă cu pereți detașabili pe care o tapetăm cu folie de acetat. Eu am folosit aceeași tavă în care am copt blatul. Însiropăm blatul cu un sirop de vanilie sau cu siropul preferat și trecem la următorul pas. Continuăm cu pregătirea musului de zmeură. Hidratăm gelatina cu apă rece, amestecăm și o dăm deoparte pentru 10 minute. Punem zmeura cu zahărul într-o crăticioară și punem la foc mic doar atâta încât să se topească zahărul și să fiarbă puțin zmeura. După ce a fiert, vom trece zmeura printr-o sită ca să îndepărtăm sâmburii și să obținem un piure. După ce îndepărtăm semințele, lăsăm compoziția să se răcorească pentru 5 minute. Topim gelatina la microundă 5 secunde, maxim 10 secunde și o încorporăm în pireul de zmeură. Lăsăm pireul de zmeură să ajungă la temperatura camerei și între timp vom bate frișca rece până va ajunge la primele valuri. Încorporăm frișca în pireul de zmeură rece și amestecăm până la omogenizare. Turnăm musul de zmeură peste blatul de cacao însiropat și nivelăm cu o spatulă. Introducem zmeura proaspătă în cremă și dăm tava la congelator pentru aproximativ 25 de minute. Între timp vom pregăti musul de ciocolată. Hidratăm gelatina cu apă rece, amestecăm și o dăm deoparte pentru 10 minute. Peste ciocolata albă adăugăm frișca fierbinte și amestecăm până la omogenizare. Topim gelatina hidratată la microundă pentru 5 secunde, maxim 10 secunde și o încorporăm în compoziția de ciocolată. Lăsăm compoziția de ciocolată să ajungă la temperatura camerei și între timp vom bate frișca rece până când va ajunge la primele valuri. Adăugăm frișca semibătută peste compoziția de ciocolată și amestecăm ușor cu o spatulă până la omogenizare. Scoatem tava de la congelator și turnăm musul de ciocolată peste cel de zmeură. Nivelăm și dăm tava la congelator pentru minim o oră. După o oră putem să trecem la pregătirea jeleului roșu. Punem praful de jeleu într-o crăticioară împreună cu zahărul. Adăugăm apa rece puțin câte puțin și amestecăm cu un tel. Punem crăticioara la foc mic și lăsăm să fiarbă 2 minute. După ce a fiert, o vom da deoparte
și o vom lăsa să se răcorească 3 minute. Scoatem tava de la congelator și turnăm jeleul roșu peste musul de ciocolată albă, care este destul de ferm. Nivelăm jeleul și dăm tava la congelator pentru minim 3 ore. Ideal este să o lăsăm peste noapte. A doua zi scoatem tava de la frigider. Eu am avut-o aproximativ 12 ore. Înlăturăm pereții și folia de acetat și o porționăm. Pentru a tăia prăjitura mai ușor, vom ține cuțitul pentru câteva minute în apă fierbinte, iar apoi îl vom șterge. Înlăturăm mărginile prăjiturii și o tăiem după preferință în bucățele mai mari sau mai mici. Ia uitați-vă cât de minunat arată! Este o prăjitură foarte fină și răcoritoare pe care o puteți pregăti pentru o zi specială sau, de ce nu, pentru a răsfăța familia. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi. Încercați-o și dumneavoastră, cu siguranță o să vă placă. Dacă vă plac rețetele mele, distribuiți-le și prietenilor dumneavoastră pe rețelele sociale, dați-mi un like și nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube. Este gratis. Vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine, vă doresc toate cele bune și vă aștept cu drag și la următoarele rețete. La revedere!